De undeva din galaxie, nava Argos gonește spre pământ. Au trecut 8 ani terestri de când Roxana și Alex au plecat de pe planeta natală într-o misiune de cercetare. În acest răstimp s-a născut fiul lor, Dan. Primii pași pe care îi face micul pământean îl poartă în universul sutelor de aparate cu care este împânzită nava, așa încât la o vârstă foarte fragedă ajunge să mânuiască cu măestrie jucăriile pe care le construiește tatăl său. Încet, încet, cunoștințele lui Dan se completează între poveștile mamei sale și informațiile furnizate de marele computer poreclit Bob. Drumul spre pământ s-a desfășurat normal, până ce Argos a ajuns în preajma barierei Van Cleef, numit astfel după descoperitorul ei. Aici, într-o întinsă formă a spațiului, cuprinzând câteva zeci de stele cu planetele lor, se manifestă puternice furtuni gravitaționale, care au făcut să dispară de-a lungul timpului numeroase nave cu echipajele lor. Și iată că, într-o noapte convențională, pe Argos s-au declanșat semnalele de avertizare. Mama, mi-e frică. Alex, ce se întâmplă? Nu știu. Liniștește-l pe Dan. Comenzile sunt blocate și legătura cu Bob s-a întrerupt. Atunci ecranele? Nu înțeleg cine le acționează. E un mesaj SOS dinspre bariera gravifică. Sunt Andra O'Neill, pilot. Am eșuat de bariera Macleod în 6476. Coordonatele. Nu se poate. Cine a ajuns acolo nu mai scapă, știi asta. Și totuși... Stai! Am din nou semnal la calculator. Atenție! Atenție! Un mesaj SOS din direcția barierei gravifice Van Cleef. L-ai înregistrat, Bob? Înregistrat. Eliminat perturbațiile. Prelucrat. Spune repede. Sunt Andra O'Neill, pilotul navei Cronos 2. Am eșuat dincolo de bariera Van Cleef pe o planetă necunoscută. Calendarul de bord arată anul 6476. Nu pot stabili coordonatele. Nu înțeleg. O planetă necunoscută? Și ce rost are referința la calendar? Ce rost? Atunci ai auzit de Andra O'Neill. Andra O'Neill, pilot clasa IT, născută în anul 5620, 12 zboruri intergalactice. Adică Andra are 850 de ani? Corect. Corect. Trebuie să ajungem la ea călăuziți de unda mesajului. Și asta până nu pierdem legătura. Alex, dar bariera? E un loc de trecere, acolo pe unde vine și mesajul. Dar nu cer să o abandonăm. Alex, Dan n-a văzut pământul niciodată. Reușim. E un prilej unic. Trebuie! Și astfel nava Argos își modifică traiectoria, îndreptându-se spre zona perturbațiilor gravifice prin norul de meteoriți ce străjuiește centura Van Cleef. Deși nava e pilotată de cel mai complex computer construit de om, marile perturbații din zonă îi fac zborul nesigur. Privește! Privește ecranul principal. Mesajul se transmite din nou la scară galactică. Avarie la motorul direcțional. Ce ghinion! Nu-l pot acționa decât din exterior. Ia o navetă și un robot de intervenție. Așteaptă, vin cu tine. Programează-l pe Bob.
Dacă ni se întâmplă ceva, să ducă nava pe cea mai apropiată planetă propice vieții. Pentru asta sunt suficiente celelalte motoare. Crezi că... Nu avem de ales. În sfârșit, hai repede înapoi. Nu pot! Comenzile sunt blocate. Pierdem contactul cu nava. Trebuie să-i vorbim, dar eu nu sunt în stare. Încearcă tu, te rog. Bine. Dar să nu plângi. Îți vorbește tatăl tău. Fii liniștit. Noi am plecat într-o misiune de cercetare. Vom lipsi mai multă vreme. Dar tu ești acum mare și înțelegi mai multe. Fii cu minte și ascultă-l pe Bob. Băiatul meu. Bob, ce-a fost asta? Tu înțelegi ceva? Fleacuri, băiete, o să fiu tot timpul cu tine, o să te învăț o mulțime de lucruri, dar mai întâi să ne așezăm undeva. La scurtă vreme, Argos aplanetizează în jungla unei planete necunoscute. Simțind că trepidația navei a încetat și văzând pe ecrane lumea neobișnuită de afară, Dan îi cere lui Bob să deschidă ecluza spre exterior. Bob, deschide! Vreau să ies! Dan, rămâi, așteaptă, trebuie să crești, trebuie să înveți. Dan, rămâi, nu pleca, părinții tăi nu se găsesc pe această planetă, nu pleca.
Astfel au trecut mai bine de 12 ani terestri, în care Dan a crescut și a învățat să comunice cu ajutorul gândurilor cu stranii locuitori ai acestei planete. Și iată că într-o zi aparent asemănătoare celorlalte, pământeanul este chemat în peștera legilor. Cel fără nume. De când ești printre noi, Dorea, planeta pe care te afli, s-a rotit de 12 ori în jurul soarelui său. În acest timp, ai învățat nu numai să-ți transmiți vorbele prin gânduri, ci ai dobândit și alte puteri. A venit vremea să aflăm dacă îți poți purta singur de grijă. De aceea, sfatul bătrânilor vrea să te supună unor probe. Urmărește-mă cu atenție, cel fără nume. Aceasta e torța sfatului. Trebuie să o aprinzi. Încercarea nu s-a terminat. Urmărește-mă. Cristalele pe care le vezi sunt imaginate de mine. Tot eu le voi distruge și tu le vei reface din memorie. Și acum proba vânătorului, cel fără nume. Dovedește-ți forța și îndemânarea. Un zamp. Cred că l-am ales bine. Cel fără nume își poate purta singur de grijă. Merită pe deplin semnul vânătorului. Întreb însă sfatul dacă nu a venit clipa să dezvăluim și marea taină. Mă opun! Cel fără nume abia dacă va supraviețui fără noi. Am să vă fac dovada. Privește această piatră. Încearcă să-ți adun gândurile. Concentrează-te. Gândește-te la tine. Vedeți? Asta nu a reușit. Fiindcă la îndemnul tău i-am ascuns cine este. Știm bine că numai el ar putea ceea ce nouă nu ne e cu putință. I-am ascuns trecutul ca să-l ferim de un șoc. Bine, Skill. O să ne mai gândim. Cel fără nume poți pleca.
fața peșterii legilor, doreenii se pregătesc de sărbătoare, căci odată cu venirea vânătorilor, cel fără nume va primi semnul. Apropie-te, cel fără nume. De semnul vânătorului ce pe drept ți se cuvine. Primește semnul vânătorului ce pe drept ți se cuvine. Cel fără nume! Cel fără nume, unde pleci? La vânătoare? Ia-mă și pe mine! Tu ești prea mic. Ei, parcă tu n-ai vânat și înainte de a primi semnul. Bine, bine, dar să fii cu minte. Te bucur că ai primit semnul vânătorului? Acum poți asista la sfatul bătrânilor. Dar pe această potecă n-am mai fost niciodată. Ei, privește, nu vezi nimic? Arbori de acon prăbușiți. Sunt otrăvitori, nu-i putem atinge. Îi îndepărtez eu, stai liniștit. Hai, ajută-mă. Sunt prea mic. Dar tu ai semnul vânătorului. Ajută-te de el. Ai dreptate, încă nu m-am obișnuit. Nu mai pot să merg. Tu nu simți nimic? Ba da. Numai că pe mine ceva parcă mă cheamă. Oprește-te! De aici începe zona interzisă. Trebuie să merg. Nu se poate. Niciun dorean nu a putut trece. Bătrânii spun că acolo a căzut o stea. Poate. Dar eu simt o chemare. Rămâi aici sau dacă vrei, întoarce-te, dar să nu afle nimeni că am trecut hotarul. Trebuie să văd ce e acolo.
Dan, bine ai venit. Te-am așteptat mereu, știam că te vei întoarce și iată, ai venit. Pentru prima oară, după 12 ani, Dan auzea articulându-se cuvinte într-o limbă pe care încerca să-și o amintească. Dan, întoarce-te, întoarce-te, te-am așteptat, întoarce-te, nu pleca din nou, Dan, întoarce-te. Știu, tinere, tu cel fără nume, ai aflat o parte din marea taină. Acum nu mai trebuie să-ți ascund nimic. Privește cel fără nume. Peștera legilor nu este altceva decât nava cu care noi, astronauții planetei Kama, am naufragiat pe Dorea, ai cărei prizonieri suntem. Toate încercările de a evada s-au dovedit zadarnice și ne-am consumat inutil combustibilul navei. Din păcate, energia lui Argos nu poate fi de folos motoarelor noastre. O forță uriașă, a cărei prezență o simțim tot timpul, se manifestă în perimetrul pe care pământenii l-au numit Centura Van Cleef. O curbură a spațiului sau poate o distorsiune a timpului. Tu singur poți să ne ajuți. De aceea te-am învățat tot ce știi. Încearcă să scapi și să ne aduci ajutoare de pe Kama. Au trecut zile și nopți peste planeta Dorea. Pe astronava natală, Dan își amintește cu ajutorul lui Bob limba vorbită a pământenilor și învață tot ce ar trebui să știe un explorator galactic. Într-o zi ne vom întoarce acasă pe planeta albastră, care e într-adevăr minunată. Dan, în tabăra prietenilor tăi se întâmplă ceva neobișnuit. Nu am date suficiente.
Voi doi rămâneți aici. Cel fără nume, nu fi trist. Suntem de câteva milenii prizonieri pe Dorea și ca să ne prelungim viața, ne-am cufundat în somnul pe care voi îl numiți anabioză. Cei care te-au crescut au fost proiecțiile noastre, un fel de jucării menite să te ocrotească și să te învețe. Acum, pentru că te poți descurca singur, Skill, comandantul nostru, care nu crede că ești în stare să ne ajuți, ne-a poruncit să te abandonăm. Dar eu sunt convins că tu ai să ne salvezi. De aceea, pornește către cea de-a patra planetă a stelei învecinate. Acolo te așteaptă. Odată cu transformarea doreenilor, Dan nu mai are liniște, căutând cu orice preț să părăsească Dorea pentru a regăsi firul rupt pe cea de-a patra planetă. Argos, avariat, nu mai poate fi pornit și Dan își propune să construiască o altă navă. Bob, trebuie să vorbesc cu tine. Ascult. De la împietrirea doreenilor mă tot frământă un gând. Bucel mic, de ce nu s-a transformat? A fost protejat de ecranele navei Argos, aceleași care nu l-au lăsat să treacă atunci când ai descoperit prima dată nava. Bine, și încă ceva. Eu am crescut printre ei și Bu a rămas la fel de mic. Bine înțeles, ți-a explicat și doreenii erau într-o permanentă stare de anabioză în care organismul se conservă. Am înțeles. Și acum altceva. Vreau să plec de aici. Ai vreo idee? Trebuie să construim o altă navă. Dar bariera gravifică este o adevărată capcană pentru navele clasice. Construim una pe alte principii. Adică? Biotronică, o navă ale cărei
comenzi să fie prelungirile simțurilor tale. Așa a început construirea navei Olandezul Zburător, numit astfel după o veche legendă pământeană despre o navă cu pânze, pentru care timpul și spațiul nu aveau opreliști. Acum e gata nava alei cărei comenzi primesc impulsul direct de la tine. Este gata. Tu îți poți controla energia și asta o face de 2 ori mai eficace. Bine, Bob. Acum te pot decupla. Transportorul te va duce pe noua navă. Acolo îți vei reface legăturile. Gata, Bob. Răspundem. Cuplat. Perfect. Mâine pornim. Pornește către cea de-a 4-a planetă stelei învecinate. Acolo te așteaptă. Atenție! Atenție! Modificări structurale în mediul exterior. Anomalie spațio-temporală, salturi în timp, stabilirea coordonatelor imposibilă. Bu, Fipu, unde sunteți? Unde suntem? Dan, unde ai fost? Asta mă întreb și eu. Dăm coordonatele. Am depășit fenomenul cu o abatere de 3 secunde față de reperul galactic. Bravo, și nava s-a purtat formidabil. Uite, au sărit doar câteva contacte. Bu, Fipu, stați liniștiți. Mă întorc repede.
Trebuie să existe o intrare. Rămâi aici! Păzește nava! Îmi citești gândurile. Atunci sau vide pe Dorea, dar asta nu-i cu putință. Și atunci rău ai făcut intrând aici. Într-adevăr, ești trimisul doreenilor. Mi-a vestit nouă că vei sosi și că vei fi în stare să ne salvezi din captivitate. Iartă-mi neîncrederea, dar trebuia să te încerc și îți mai sunt dator o explicație. Aici te afli tot pe o navă. Toată planeta e o navă cu care am străbătut galaxia și iată că acum, ultimul dintre cosmonauții acestei nave, am căzut în capcana centurii de radiație. Dar ce numiți voi bariera sau centura Van Cleef se comportă ca o ființă rațională. Numai experiența ta va confirma sau nu această bănuială. Fii sigur că voi cerceta, cavalere. Vino să-ți arăt.
Inima acestei astronave este cronomobilul, o mașină de călătorit în timp. Călătorind în timp, Dan și cavalerul vizitează una după alta capitala planetei Abigan, precum și regiunea stâncoasă din trecutul ei. Planeta Dezira, în perioada în care localnicii purtau războaie. Și în sfârșit apele mării de pe planeta Fezial. Înapoi. Du-mă înapoi. Sunt ultimul din seminția mea. Și dacă altfel nu se poate, e mai bine să rămân aici. Mulțumesc, cavalere. Rămâi cu bine. Uite, cronomobilul se înalță. Dan nu reușește să stăpânească cronomobilul și dezolat încearcă să se întoarcă din călătoria neizbutită în timp. Nu te poți măsura cu mine. Cum mă poți? Mobilul, semnul vânătorului și cu toți prietenii mei. Încearcă. Înfruntă-mă. Dar te previn, vei pierde totul. Du-mă la navă, cronomobilule. Îți ordon. Atenție! Atenție! În apropiere se află 1450 de nave de luptă. Dau coordonatele. Nu e nevoie, Bob. Îți voi face pe plac. Înfruntă-mă cu toți prizonierii pe care vrei să-i salvezi. Și astfel, piloții nenumăratelor lumi, prinse în centura Van Cleef, încep să comunice între ei. Uite-i pe ei noștri, pe Doreen! Cel fără nume, ai reușit? Te-ai pregătit îndeajuns, pământeanule? Da, cavalere. Bun venit! Nu cumva să dăm greș? Acum bănuiți cu toții cine ne-a făcut prizonieri. E necesar să ne unim forțele pentru a ne elibera. Ai ce ți-ai dorit. Înfruntă-mă și vei pierde. Vei pierde. Nu se poate, Bob! Împrăștiați-vă!
Cronomobilul! Ai ce ți-ai dorit. Înfruntă-mă și vei pierde. Vei pierde. Fără prieteni, fără navă, înfrânt în bătălia cu Van Cleef, Dan se rostogolește în spațiu, protejat doar de scutul propriei sale energii. Bun venit, pământeanule! Multe mai l-aș așteptat. Încerci să-ți amintești? Așa e. Te-ai ridicat la luptă și ai fost înfrânt. Lasă-mă, ce vrei? Sunt prietenul tău, un vechi prieten. Cine ești? Mi se spune Nodul. Cavalerul a amintit de mine. Cavalerul a murit. Toți au murit. În locul tău n-aș mai avea decât un gând. Revanșă. Adversarul tău este nespus de puternic, dar nu invulnerabil. Cine ziceai că ești? Nodul. Mi se spune așa pentru că înlesnesc legăturile între prizonieri, înnodând gândurile și speranțele lor, în așteptarea libertății. În fiecare grotă de aici este o cale de comunicare cu o altă lume. Și de ce mă îndemn să lupt iar? Pentru că Van Cleef poate fi înfrânt. El nu e o ființă ascunsă în centură, ci însăși centura, o alcătuire de neînțeles. A apărut nu se știe de unde acum mai multe cicluri și a cuprins câteva zeci de stele cu planetele lor, prefăcându-le în capcane pentru astronauți. Labirinturi spațio-temporale, nimeni n-a mai putut scăpa, nici măcar prin moarte. Viața și captivitatea lor au ajuns fără capăt. Îmi spui povești, Nodule. O ființă ca asta nu poate fi învinsă. Ba da, învinsă și prizonierii salvați, cu condiția să te întorci în timp și să te lupți înaintea uciderii lor. Să lupt singur? Dar nu ești deloc singur. Eu mă aflu aici ca să te ajut. Oriunde pătrunzi, mă vei găsi.
Apără-te! Ești pe planeta Retania, iar focul e adevărat, nu te cruță! Fugi! Înapoi! Unde? În spațiu și timp! Înapoi în pragul grotei și în clipa dinainte de a intra! Nu știu cum! Ai mânuit cronomobilul, amintește-ți! De necrezut! Minunată mașină, cronomobilul! Pe când te luptai să stăpânești, ți-a transferat puterile lui. Îți lipsea doar impulsul să faci primul salt. Acum poți călători în trecut sau în viitor. Ce-ți mai dorești? Semnul vânătorului, ca să-mi concentrez forțele. Nu cumva e... Așa se pare. Ia-l și convinge-te. Nodule, cad! Ajută-mă! Nu e nevoie, nu vezi? Plutești, te înalți. Cum te-am izbutit? Semnul vânătorului ți-a dat de mult puterile lui. Nu-ți mai folosește să-l porți. Glumești, nodule. Încearcă. Formidabil! La fel, nava ta, olandezul zburător, ți-a lăsat însușirile ei înainte de a fi distrusă. Te mai crezi neputincios și singur? Văd că și tu ai aceleași puteri. De ce n-ai luptat cu Van Cleef? De ce nu ai eliberat tu prizonierii? Păi să vezi. Și eu, ca și ceilalți, am fost nevoit să eșuez în centura Van Cleef. Asta s-a întâmplat de mult. Eram lipsit de experiență la primul meu zbor. Tot ce mi se întâmpla pe această planetă era atât de neașteptat, încât m-am speriat de-a binelea. Am înțeles că nimerisem într-o capcană în care materia se transforma necontenit. Nava s-a contaminat prima. Curând am suferit și eu o mutație care m-a ajutat însă să supraviețuiesc. Așa se face că acum îmi schimb mereu înfățișarea, după cele mai năstrușnice fantezii. Te miră că tu nu ai pățit nimic? E o dovadă în plus că dispui de însușiri pe care eu nu le-am avut. Într-una din aceste urmăriri am descoperit crevasa în care ne aflăm.
Și în sfârșit am descoperit proprietatea alveolelor de a se comporta ca o centrală de informații. Am luat legătura cu ceilalți naufragiați și am investigat toată zona centurii. Învățând multe lucruri, am constatat că nu mai pot părăsi decât scurtă vreme planeta de care sunt legat energetic. Iată de ce nu-l pot înfrunta pe Van Cleef. Vino lângă mine. Am să te învăț tot ceea ce am învățat de la Van Cleef spionându-l. Să te preschimbi pe tine însuți într-o planetă. Sau într-un fir de iarbă, să te risipești în pulbere de stele și iar să te aduni, să te ascunzi în mijlocul unui soare, să te multiplici de 1.000.000 de ori și să te întorci mereu la tine. Nodule, oare nu e prea mult? Ți s-au dat toate acestea cu o condiție: să fii și să rămâi mereu om, până la capăt, orice s-ar întâmpla. Și nu uita, lupta se apropie. Îți place? Ți-o dăruiesc. Pune-o în sân ca voinicul din poveștile voastre. Este o capcană energetică, singura cu care poate fi prins Van Cleef. Hei, Van Cleef! Unde ești? Cine mă cheamă? Tu ești pământeanule. Da, eu sunt. Îmi datorezi revanșa. Bine, te-ai întors în timp. Să văd dacă ești în stare să folosești orice armă.
Viața atâtor ființe ce au luptat alături de mine. Oricum, află un secret. N-a fost nimeni în primejdie. Toți au fost proiecții spațiale. De unde știi toate astea? De vreme ce te-am însoțit pretutindeni până la ultimul tău examen. Ce examen? Gândește-te că ființe ajunse pe o treaptă superioară de evoluție ar vrea să comunice cu semenii lor. Ce-ar face mai întâi? Ar cerceta dacă aceste ființe sunt pregătite pentru un asemenea contact. Iată răspunsul la întrebarea ta. Tu ai trecut examenul, pentru că nicio clipă nu te-ai gândit să-ți folosești puterile dobândite pentru a stăpâni lumile prin care ai trecut. Dar nici unul nu le-a întrunit pe toate, așa cum s-a întâmplat cu tine. Poate pentru că tu te-ai născut printre stele. De lume, teama de ostilitate, teama că vor putea folosi cunoștințele noastre în scopuri destructive, ne-au făcut să te stăm timp îndelungat. Timpul acesta care s-a scurs până la apariția mea? Da. Acesta este timpul care s-a oprit pentru toți care au așteptat să treci examenul. Nemurirea pe care ați bănuit-o nu o are nimeni. Mai am o singură întrebare. Da, știu. Și-ți datorez de mult un răspuns. Andra trăiește și alături de ea vei putea să-ți desăvârșești misiunea.